Cum să mă îmbesc, inima nu prețuiești iubirea. Filmul se repetă, intervine monotonia, același scenariu te-ar cuprinde isteria. Te uiți în ochii ei, uite și apare magia, dar e la fel de improbabilă ca și iubirea. Apare și dispare, nu înțeleg menirea, că oricum până la urmă nu-ți găsești fericirea. Nu se poate, probabil așa îmi este scris, să-mi trăiesc singur viața scufundat într-un abis. Dar nu de ocean, ci de sentimente, că cealea mă inundă numai de regrete. Ție-ți place să trăiești viața exact ca un pescar, agheți o mortrada și dispari. Eu am încercat să mă apropii de tine, dar m-ai aghețat și m-a omorât și pe mine. Le-am scris, le scriu și le voi scrie, versuri care sunt scrise pentru tine, sunt scrise cu suflet rupt din sufletul meu. Și chiar dacă nu arăt, să știi că mie îmi este foarte greu. Îmi este greu să știu că totul dispare din viața mea și rămân fără culoare. Nu mai are rost să continui ce am scris, probabil flama din ochii mei deja s-a stins, s-au suflat în ea mii de spirite cătropitoare, m-au suflat și pe mine și acum mă doare să văd că totul s-a dus, e ca și magia, dar totul are un răspuns. Răspunsul la povestea este că tu nu ai vrut să faci parte din viața mea încă de la început.